Tuturor și bine la un nou vlog aici cu Mario. Nu arăta chestiile, nu, am fost pregătit de mult timp pentru asta. O să nu foarte la telefon, numărul 3. Până la numărul 3 l-am șters. Și nu ne-a ieșit deloc. Și nu s-a salvat ăla care l-am făcut noi doi. Dar mă rog, suntem aici ca să aducem farsă la telefon la modul. Nu că n-ar fi. Daci, așa, daci. Sună. Ai de pe difuzor? Da, vorbesc eu primul. După aia de mici și după aia Mario. Sună, bă. Alo, bună ziua. Bună ziua. Am sunat pentru anunțul de pe OLX. De pe? OLX. Așa spuneți. Am sunat pentru acel lucru. Am știut de ce era. Numai puțin, vă rog că sunt trafic. Vorbiți mai tare un pic. Ok, la revedere. Da. Ce-a zis? Că e în trafic. Acelo, bă, dar ăla chiar a lăsat anunț pe OLX sau? Se pare că da. Da. Ce? Ce zici cu acolo? Ce bă? Nu trebuie să te lovești în creangă. Cum am făcut eu acum. Niciodată n-am jucat pe iarnă. Și șmecher? Ia. Alt număr. Sună, bă. Dar nu cu OLX, frate. Număr nevalid. Bă, dar nu cu OLX, te rog eu. Că sunt învechit, e rău. A făcut și X-Lader, cum să-și cumpere un porc și a primit decât 10 like-uri. Faci random? Informația este incorrect. Păi da, mă. Păi da. Mâncați și polata. Taci, bă, că suntem un video scanat de la respectăm, nu cadabilul, boss. Un mare blog. Tu vorbeai, mă? Eu care am 8 abonați, frate. Tu ai un abonat. Ăsta are un abonat care sunt eu. Nimeni nu știe canalul lui. Ba nu. Abo. Bă, vorbesc eu. Să vorbesc eu, bă. Unde? Nu răspunde. Că păi am eu una șmecheră. Bă, David, zi și numărul ăla care l-ai zis tu pe ăla să-i zici ceva. Stai, mă. Hai, cum să... Stai. Eu vorbesc. Da, mă, ascultă, dar și șmecheră. Vă vorbiți toți în fără și zice o să ce fără. Nu, bă, nu, acum e rândul meu. După aia, mă, le fac acolo. Bună ziua, familia Calu. Am scuzați, a greșit grajdul. David, zi și mie numărul ăla care ai zis de pe OLX. Nu, frate, nu de la OLX. 07 44 5 6 8. Doamne. 8 Da? 9 5 5. 2 5 5. 1 2. 1 2. 1 2. Abu Mabu. Hai, Mario. Bă, stai, mă, nu sună încă. Sună ăsta. Da. Bună ziua! Bună. Ați comandat, da, cum vorbiți cu mine cu bună ziua! Ați comandat de pe OLX o mașină? Nu. Hai, du-te în pula mea de țigan! Bă, oprește apelul! Am vrut să-l opresc! Dar mai sună încă o dată? 3 periculos cu Mario! Bă, să vezi ce-ți face. Hai să spun eu ceva. În momentul ăsta o să spun la poliție, bine? Ok? Hai să urcăm! Nu mai suna, frate! În plus, Dani, de unde să știe că suntem noi? Da. Bă, nu mai suna, frate.
Vă opriți GPS-ul că poate să ne urmărească. Eu n-am GPS, frate. Nici nu. Pe telefon. Eu l-am. Bă, cam tot a fost acest video, sper că v-a plăcut, că am scos Dark Hand Start, i-am fost de